Uite o metodă simplă și eficientă prin care să te detașezi de convingerile limitative care te țin pe loc. Scoți o listă cu convingerile tale limitative, cu blocajele tale și să îți dai seama, să analizezi ale cui sunt ele de fapt. Pentru că 90% dintre ele nici măcar nu sunt ale tale. Îți vei da seama analizând că sunt ale mamei, ale tatălui, ale bunicilor, ale unchilor, ale societății și așa mai departe. Ceea ce ai tu de făcut ca să te eliberezi de ele este pur și simplu să-ți imaginezi un dialog cu fiecare dintre aceste persoane. Acestea sunt convingerile pe care tu mi le-ai dat. Eu m-am folosit de ele până la vârsta asta. M-am folosit de ele și mi-am trăit viața până acum, de azi. Eu decid că viața mea vreau să fie diferită. În viața mea eu vreau să fie abundență, eu vreau să am iubire, eu vreau să știu că merit, eu vreau să știu că pot orice. De aceea, credințele acestea pe care voi